A venit primăvara, iar spanacul proaspăt își face loc în piețe și în bucătărie. Haideți să pregătim împreună o rețetă delicioasă cu spanac proaspăt. Într-o oală mare cu apă clocotind, adăugăm spanacul și îl lăsăm timp de 30-60 de secunde, doar cât să se înmoaie puțin și să capete o culoare verde vibrantă. Spanacul este un aliment extrem de nutritiv, bogat în antioxidanți, vitamine și minerale, contribuind la sănătatea oaselor și a sistemului imunitar. Dumneavoastră cum consumați spanacul cel mai des? În salate sau preparate gătite? Aveți o rețetă preferată pe care o pregătiți primăvara? Îl scoatem imediat și îl transferăm într-un bol cu apă rece pentru a opri procesul de gătire. Transferarea spanacului fiert în apă rece, preferabil cu gheață, oprește procesul de gătire și ajută la păstrarea culorii vibrante și a nutrienților. Acest procedeu, numit șoc termic sau blanșare urmată de răcire rapidă, previne distrugerea clorofilei, menținând verdele intens al frunzelor. De asemenea, ajută la conservarea vitaminelor sensibile la căldură, precum vitamina C, și păstrează textura ușor crocantă a spanacului, evitând supragătirea, care l-ar face moale și apos. După 1 minut-2 îl scurgem bine și îl stoarcem ușor pentru a elimina excesul de apă. Acum îl tocăm în bucăți mai mici, astfel încât să se distribuie uniform în salată. Transferăm spanacul opărit și tocat într-un bol încăpător. Tocăm o ceapă mărunt, astfel încât să se gătească uniform și să se îmbine cu restul ingredientelor. Într-o tigaie punem o lingură de ulei de măsline. Adăugăm ceapa tocată mărunt și o călim câteva minute până devine moale și translucidă, dar fără să o rumenim. Usturoiul îl dăm prin răzătoarea mică, pentru a-l integra mai ușor în preparat. Mai gătim încă 1 minut, doar cât să eliberăm aroma, având grijă să nu îl ardem. Adăugăm ceapa și usturoiul în bol peste spanacul tocat. Asezonăm cu sare și piper negru măcinat. Adăugăm iaurtul de soia și amestecăm bine, până când toate ingredientele sunt omogenizate. Pentru cei care își doresc să vadă cum am preparat iaurt de soia acasă, dați click pe linkul din dreapta sus sau îl puteți găsi în descrierea acestui video. Este important să folosim un iaurt vegetal ferm, în stilul celui grecesc. Nu ne dorim o salată apoasă. Acum gustăm și ajustăm condimentele dacă este nevoie. Pentru un plus de aromă și culoare, decorăm salata cu o lingură de ulei de măsline și fulgi de ardei iute. Această salată de spanac este excelentă servită rece alături de pâine caldă sau lipii. Este un aperitiv delicios sau o garnitură aromată pentru diverse feluri de mâncare. O variantă vegană de ispanac borani. O salată de spanac cremoasă și gustoasă, perfectă pentru orice masă. Un preparat popular în bucătăria turcească și se găsește și în alte țări din Orientul Mijlociu, fiecare având propria variantă. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru notificări. Susținerea dumneavoastră mă ajută să continui să ofer idei delicioase și nutritive. Bine ați venit, dragi prieteni! Astăzi vom pregăti o rețetă simplă, dar plină de savoare pe bază de fasole mung. Într-un bol adăugăm 320 de grame de fasole mung. Adăugăm apă și o spălăm bine. Fasolea mung este o sursă excelentă de proteine vegetale, fibre și antioxidanți, contribuind la susținerea sănătății digestive și la menținerea unui nivel echilibrat al glicemiei. De asemenea, aceasta conține o serie de vitamine și minerale esențiale pentru organism. Fasolea mung este utilizată de mii de ani în diverse culturi asiatice, atât în preparate tradiționale cât și în medicina tradițională. Adăugăm 2 linguri de ulei de măsline într-o oală mare la foc mediu.
Când uleiul este bine încălzit, adăugăm 180 de grame de ceapă tocată mărunt. Adăugăm 20 de grame de ghimbir ras și dăm prin răzătoare 5 căței de usturoi, aproximativ 20 de grame de usturoi. Le călim timp de 5 minute până când ceapa devine moale și translucidă. Acesta este momentul în care aroma devine cu adevărat minunată. Fasolea mung poate fi găsită în majoritatea magazinelor naturiste sau în supermarketurile mari. De asemenea, o puteți găsi în magazinele online. Fasolea mung este extrem de versatilă și poate fi folosită în diverse preparate, de la supe și mâncăruri cu legume până la salate cu germeni sau deserturi. Adăugăm 400 de grame de roșii cuburi, și condimentăm cu o linguriță de fulgi de ardei iute, jumătate de linguriță de piper negru măcinat, jumătate de linguriță de sare și o linguriță de bază pentru supă. Amestecăm totul și lăsăm la călit timp de 3-5 minute pentru ca aromele să se îmbine perfect. Acum adăugăm fasolea mung pe care am clătit-o bine înainte. Adăugăm 1 litru de apă, amestecăm bine, mărim focul până începe să fiarbă ușor, apoi reducem focul la mic. Acoperim cu un capac și lăsăm să fiarbă timp de aproximativ o oră până când fasolea este fragedă și lichidul s-a absorbit parțial. Nu uitați să amestecați din când în când. După ce fasolea este fiartă, adăugăm 400 de ml de lapte de cocos din conservă. Acesta va adăuga o textură cremoasă și o aromă bogată preparatului. Adăugăm 30 de ml de sos de soia. Dacă doriți o consistență mai subțire, mai puteți adăuga încă puțină apă. După ce laptele de cocos este bine incorporat, adăugăm 100 de grame de spanac congelat. Lăsăm totul să mai fiarbă 1 minut-2 până când spanacul se înmoaie complet. Acum e timpul să gustăm și să ajustăm condimentele după preferință. Serviți acest preparat fierbinte alături de tofu crocant și orez alb, pentru un prânz sau o cină completă. Este o masă sățioasă, plină de nutrienți și perfectă pentru întreaga familie. Această mâncare de fasole mung poate fi gătită în avans, iar preparatul își va păstra gustul minunat chiar și a doua sau a treia zi. Este perfectă pentru o masă la pachet. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Rețete Vegane cu Lina și să lăsați un comentariu. Nu uitați să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate rețetele noi. Tăiem în cuburi potrivite păstărnacul curățat și spălat. Păstărnacul este ingredientul vedet al rețetei de astăzi. Pregătim o supă cremă. Ați încercat vreodată supă cremă de păstărnac? Ce spuneți? Sunteți curioși să o testați? Transferăm bucățile de păstărnac într-o tavă. Tăiem o ceapă mare în bucăți și o adăugăm în tavă. Aceasta adaugă o dulceață subtilă și va echilibra aromele. Adăugăm 5 căței de usturoi. Prin coacere, usturoiul devine mai dulce și mai puțin iute, oferind supei o aromă delicată. Turnăm o lingură de ulei de măsline peste legume, presărăm sare și piper, apoi amestecăm bine. Dacă vă place această rețetă sau dacă apreciați ceea ce gătesc aici, abonați-vă la canal. Astfel nu doar că veți primi în continuare rețete noi, dar mă veți ajuta și pe mine să continui să împărtășesc mai multe idei delicioase. Vă mulțumesc din tot sufletul pentru susținerea dumneavoastră. Dăm tava la cuptor la 180 de grade Celsius pentru 40-50 de minute până când păstărnacul devine moale. Verificăm cu o furculiță dacă intră ușor în păstărnac, este gata. Lăsăm legumele să se răcească puțin, apoi le punem într-un robot de bucătărie. Adăugăm jumătate din cantitatea de supă de legume.
Adăugăm 200 de ml de smântână de caju sau orice fel de smântână vegetală preferați. Apoi mixăm până obținem o cremă fină. Transferăm compoziția într-o oală, punem pe foc mic și vom ajusta consistența după preferință, adăugând treptat supă de legume. Gustăm și dacă mai este nevoie, mai adăugăm sare și piper. Aceasta este o supă simplă, dar cu un gust surprinzător, perfectă pentru zilele reci sau când aveți poftă de ceva gustos și reconfortant. Lăsăm supa să dea un clocot, iar la final adăugăm o linguriță de cimbru uscat pentru un plus de aromă. Puteți folosi și alte condimente. Se combină bine cu usturoi, rozmarin, nucșoară, ghimbir sau chiar puțin mărar pentru un contrast interesant. Această supă cremă de păstârnac merge foarte bine cu ceva crocant sau cu un plus de proteine. Crutoane de pâine, clasice, simple sau aromatizate cu usturoi și ierburi. Năut copt în cuptor cu boia afumată, cimbru și sare. Cubulețe de tofu marinate și rumenite la cuptor sau în tigaie. Semințe de dovleac sau floarea soarelui prăjite ușor. Adaugă un plus de textură și nutrienți. Felii subțiri de păstârnac, coapte până devin crocante. Un fel de chipsuri de păstârnac. O variantă elegantă și în ton cu baza supei. Cum vi se pare această rețetă? Ați încercat vreodată supă cremă de păstârnac? Lăsați-mi un comentariu. Sunt curioasă să aflu părerea dumneavoastră. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să dați un like, să vă abonați pentru a susține proiectul și să activați clopoțelul pentru notificări. Iar dacă aveți prieteni care adoră supele cremoase, trimiteți-le această rețetă. Până data viitoare, vă doresc numai bine!